Mă bucur foarte mult că suntem astăzi aici împreună și putem să discutăm doar puțin despre multul pe care l-ați făcut în viața dumneavoastră și ce ați putut să oferiți oamenilor. Pentru că, până la urmă, toată creația dumneavoastră ni se oferă nouă, celor care o ascultăm, o iubim, o îndrăgim și o cunoaștem. Am putea să începem cu creația dumneavoastră muzicală. Dacă ați vrea să ne spuneți care a fost momentul sau care a fost motivul pentru care ați început să scrieți, când ați început să compuneți? Întrebarea, dacă mi-o puneți, atunci ar trebui automat să mă refer la toată creația. Când fund toate cele 4 domenii, să nu mai vorbim de pedagogie, da? Sunt niște domenii de creație. Și m-aș referi mai ales la 2 dintre ele, acestea care sunt mai directe cu publicul, care se cheamă creația muzicală și creația poetică. Când am început târziu, și una și alta, când apropierea vârstei asta de 30-32 de ani, și s-ar zice că este vârsta mesianică, nu? Da. Așa, ca să exagerăm un pic. Dar spun, e un aspect important, pentru că în acea perioadă mi s-a declanșat aceste 2 canale, amândouă, da, deodată, da? Și de atunci, mai ales că chiar primele lucrări pe care le-am făcut sunt și astăzi valabile, deci nu sunt așa de început și bun. Probabil că dacă mergem în urmă, sursa acestor realizări, dacă le numesc așa, de mai târziu, se datorează acele bogății pe care copilăria mi-a oferit-o, sau natura și toată viața aceea pe care am avut-o în perioada respectivă mi-a oferit această bogăție. Și de aceea aș începe cu una dintre poeziile mele care trimite exact acolo unde am anticipat acum. În toate serile acelea, când obosit din câmp veneam, copil muncit de treburi grele în car cu voi mișcând alene, peste înseratele poene, cu ochi indiferenți priveam. Atunci, departe, în apus, vedeam și mai trudit ca mine un soare roșu ce scursese tot aurul ce ne fripsese întreaga zi, plouată încins, și îl mai simțeam în arse fețe. Lin se stingea, tot mai apus, se scufunda încet după zare și îl priveam cu ochii duși, vag conștient. Și multă vreme din cer lumina mai cădea peste înseratele poene. Eu nu știam atunci că o viață voi purta în gene imaginea acelui soare, ci obosit la fel ca mine, dar întregi zile, cădea în asfințitul blând și se odihnea la fel ca mine, privind și el indiferent peste înseratele poene, un car cu voi mișcând alene și un copil trudit privind în ochii săi vag conștient. Nu știu ce imagine am creat și nu sunt așa un bun recitator al propriilor mele poezii, dar este exact un crâmpei din existența mea, de care mă bucur că le-am trăit, gândindu-mă că dacă m-aș fi născut la bloc, toate acestea mi-au fi lipsit. Tocmai de aceea, domnule profesor, vreau să vă mulțumesc din suflet că ați recitat această poezie. Este o poezie pe care eu am citit-o acum câteva zile, de vreo 5-6 ori. Vreau să spun telespectatorilor noștri că tot din dorința ca poezia dumneavoastră să ajungă la noi, la public, faceți acest efort
și de ceva timp postați periodic câteva dintre poeziile dumneavoastră pe Facebook. Și acolo este motivul, este locul în care și eu găsesc aceste poezii în mod frecvent, chiar dacă eu am acasă toate cele 10 volume de poezii pe care dumneavoastră le-ați publicat, dar când o astfel de poezie îți vine așa cumva dăruită într-un moment al zilei, o citești cu foarte multă bucurie. Și am citit și am recitit această poezie și mi v-am imaginat, copil fiind, înainte să aveți măcar cea mai vagă idee despre personalitatea care veți deveni, cum ați trăit și v-ați bucurat sau v-ați întristat de acele momente ale zilei în care, obosit și sau poate vesel sau poate trist, treceați prin această stare de viață a copilului de la țară care își trăiește copilăria alături de familia lui și de natură. De aceea vă mulțumesc că ați venit cu această poezie, pentru că eu am fost impresionată când am citit-o și mai sunt câteva, majoritatea dintre ele sunt foarte puternice și creează așa o stare sufletească bună. Aș vrea să vă pun o întrebare. Știind că dumneavoastră ați înființat în aceeași perioadă corul Antifonia, oare apariția corului Antifonia a avut un rol în necesitatea dumneavoastră de a compune? Da, nu în necesitatea, mi-a declanșat. V-a declanșat. Fenomenul, da. Câte asta vreau să spun atunci. Nu? Iar poezia, nu știu, într-o noapte m-am trezit și am scris 2 poezii. Și v-au plăcut și ați continuat? Dar ele sunt publicate în volume. Da, știu, le-am citit. Și nu-și dă nimeni seama că nu le-am pus la început, le-am pus altundeva. Pe undeva, da. Mă rog. În cadrul corului Antifonia, de unde cu mare bucurie am făcut și eu parte aproape 20 de ani din corul Antifonia, pentru că odată intrată în cor n-am mai vrut să plec, chiar dacă am terminat și facultatea și am pornit și eu pe calea asta a unei cariere universitare. Totuși am participat cu drag de fiecare dată și de câte ori am avut ocazia și am putut. Am venit la concertele Antifoniei, la turneele Antifoniei și îmi aduc aminte, chiar din anul întâi, când am început să lucrăm unele din lucrările dumneavoastră, să le lucrăm în cadrul Antifoniei și m-au fascinat de la bun început. Și m-aș referi pentru că prima piesă pe care am făcut-o în cadrul Antifoniei a fost Pax Ades. M-a fascinat foarte mult felul în care ați construit piesa și după aceea sigur că da, celelalte piese pe care le-am făcut în cadrul Antifoniei. Ați avut curajul de a propune niște partituri foarte dificile, știind că acest cor pe care dumneavoastră l-ați înființat și l-ați condus și i-ați ales un repertoriu pe care puține alte coruri puteau să îl abordeze, ați avut curajul să propuneți astfel de lucrări atât de dificile. Da. Nici măcar nu mi-am dat seama vreodată că e curaj. Am plecat la o treabă la care m-am gândit anterior cu câtva timp și mi-am dat seama că trebuie cineva să demareze procesul acesta de recuperare a muzicii contemporane, pentru că la vremea respectivă, exact ca și în poezie, Nicheta Stănescu și Marin Sorescu și ceilalți, în muzică a pornit o direcție nouă și lucrările acestor compozitori nu erau cântate. Ce vreau să spun? Inițial am plecat cu această muzică corală, dar foarte repede am simțit nevoia să lărgesc plaja și atunci am abordat în primul rând lucrările acestea cu instrumente și m-am combinat cu o formație de ansamblu de percuție al lui Grigore Pop și am făcut atâta muzică și atâtea concerte împreună și s-a dus vestea noastră și în străinătate să știa de Antifonia și de ansamblu de percusie. Pe urmă am trecut la orchestră,
orchestră propriu-zisă, până am ajuns la ce? La o lucrare într-un anumit domeniu în care de mult simțeam că, fără să-mi dau seama, poate că de când am văzut foarte mult balet pe gheață, că baletul este un gen atât de excepțional în puterea lui de mesaj cu ajutorul trupului omenesc, încât tot timpul am avut această necesitate, goană după așa ceva, pentru ca să reușesc în ultima instanță, zicem, de ultima instanță asta să-mi dat 30 de ani, de când am început baletul respectiv să-l scriu, până l-am terminat și până l-am ajuns să fie cântat la Opera Română. Da, dar toată această cizelare pe care probabil baletul a suferit în acești 30 de ani a făcut din el o bijuterie. Am participat la 2 reprezentații ale baletului și am și ascultat acasă înregistrarea. Este o operă genială. Eu sunt onorată că pot să stau alături de dumneavoastră, știind ce creație aveți, știind că sunteți compozitorul acestui balet Tânărul și Moartea, care este o lucrare care va trece peste veacuri. Sunt convinsă, chiar dacă în acest moment ea nu este, așa cum suntem noi români obișnuiți, știți, ea nu este valorizată la valoarea pe care ar trebui să o aibă, și îmi cer scuze aici pentru repetiție, dar este o lucrare care va rămâne și care va dăinui și pe care cineva odată o va descoperi și o va da publicului. Îmi aduc aminte, deja de la premieră, sala Operei Române a fost arhiplină, nu știu de unde atât de muzicienii și iubitorii de operă și de balet au aflat de această reprezentație. Țin minte că veniseră autocare și din alte orașe. Era o vânzoleală foarte mare în fața Operei Române și premiera a fost un real succes. A fost ceva extraordinar. Da. Și au fost mulți oameni care ziceau, da, ok, hai că premiera, dar să vedem a doua, cum va fi. La a doua a fost și mai mult, pentru că au fost mulți oameni, printre prietenii mei, au fost oameni care n-au putut intra în sală, deci nu a mai existat loc pentru asta. Și atunci, având o astfel de lucrare, oare de ce nu o vedem pusă în stagiunea Operei Române? Hai să nu discutăm despre Bine, nu discutăm poate că va fi aceasta. pus în scenă, cine știe. Dar noi așteptăm. Deschidem aici răni, aceia care Nu vreau, Doamne Eu aș vrea ferește. dacă am deschis discuția asupra creației, aș vrea să spun că mă mândresc cu o creație pentru copii, pentru că am pornit ca învățător la origine eu, încât n-am de ce să nu o spun, sunt cel mai bun compozitor de muzică pentru copii din țară. Și am scris o lucrare mare cu cor de copii și orchestră și mie mi-a fost teamă că copiii nu or să ducă la bun sfârșit, pe vreo 45 de minute de cântat. Copiii cântau în continuu, nu soliști, nu asta, nu? De unde? Am mai fi cântat de câte 2 ori pe atâta. Cine a pregătit corul? Copiii? La început era un cor de Baia Mare al lui Gheorghe Parașinescu, a fost un dirijor foarte bun, a murit Samano. Pur și simplu, ei au venit pregătiți, bineînțeles, ei erau la Baia Mare, orchestra era din satul mare. Și când a venit, orchestra încă mai lucra, că orchestra e dus la materialul la prima vedere, da? Și se uitau la orchestra și zice că ăștia nu știu nimic. Erau distracții. Ei, dar am și atâtea coruri și scenete, deci foarte, foarte multe pentru copii și mă bucur că am această creație. Dacă ar fi să aștept ceva care trebuie să cânte, este acea cantată pentru cor de copii și orchestră, din care s-ar putea face un film care ar putea rula pe toate cinematografiile din România și din străinătate. Ar fi o mare plăcere.
Nu știu dacă voi apuca sau se va face totuși cândva. Păi, uitați, poate chiar întâlnirea noastră din această seară are rolul de a arăta, de a trage un semnal de alarmă, de a semnaliza persoanelor care ar putea să facă ceva cu o astfel de idee și, de ce nu, să putem vedea acea cantată pusă în postura pe care dumneavoastră ați descris-o mai înainte. Și să fie gură de aur. Doamne ajută! Pentru mine este o foarte mare dorință, pentru că știu ce înseamnă pentru un compozitor atunci când își vede opera cântată. Este un lucru enorm și pentru asta, de fapt, a fost creată. E ca și când îți vezi copiii realizați. Exact, dar un compozitor, zic eu, că mai are un gând totuși care să-l stâmpere atunci când opera nu este pusă în scenă atunci, că poate cândva, odată, cineva va găsi această lucrare și o va face. Este o posibilitate. Este o posibilitate, dar nu este cum se cheamă? Nici măcar speranța. Da? O probabilitate este, da. Este o probabilitate, dar eu zic că merită luată în considerare și cel puțin. Bine, aș vrea să mai spun încă din domeniul creației că tot acum, spre sfârșitul ultimei perioade, eu de altfel în secolul 20 nu se mai scrie operă, compozitorii n-au mai scris opere decât aici, acolo, pot să povestesc despre asta. Însă, fără să vreau, am descoperit un alt fel de operă cu prilejul unei provocări de asta. Cineva mi-a spus, un poet, că sunt în grupuri de poeți acum, nu-mi scrie și mie muzică pe o poezie. Și deci mi-a venit ideea, cum să nu? Și am 5 prieteni, dar mai mulți prieteni poeți, 5 dintre ei mi-au dat niște volume de poezii de lor și la fiecare am luat 3 poezii și am făcut un spectacol și am găsit-o pe această Ina Huda, care este la conservator, la, cum se cheamă? Regie, ea face regie, da. Și în fiecare poezie ea a găsit un sâmbure de joc de scenă. Da? Și de așa natură încât, vedeți că opera vine cu un singur subiect de la început la sfârșit. Da? Era un mini-subiect acolo, pe tot îl realiza și cum da, cum nu se legau între ele, chiar dacă uneori erau diferențe foarte mari. Și a ieșit un spectacol din acesta în care mie mi-a trezit în minte această idee de a renaștere un gen de operă, renașterea așa, cu această mozaicare a subiectului operii propriu-zise și automat și a muzicii. Și din toate punctele de vedere, că unul, de exemplu, se duce în lumea tangoului. Trebuie să fie cam în zona aceea cu muzică. Altul se duce în altă, știu eu. Acum chiar cu iarna asta care a venit așa brusc, mi-am căutat poeziile mele care am scris despre iarnă. Și am găsit vreo 12. Am publicat deja două sau... Cred că da, asta e al 3-lea care l-am publicat astăzi și în săptămânile următoare trebuie să le public. Ca să stau exemplu că ce înseamnă poezia? Și aici nu știu cui fac un deserviciu când spun la muzică este muncă enormă. La muzică este muncă enormă să te gândești la lucrurile acelea, să le structurezi și să și le... Acum vine computerul și se pare că se face treaba asta, să le și pui fiecare punctuleț acolo și miliarde de punctulețe de așa de scheme și de... Da? Și nu merge așa că... Acum scrii, cum îți vine o poezie. Nu, trebuie să stai acolo 3 ore, 5 ore.
Brahms stătea că de 12 ore, da? Nu știu, Bach cât stătea și el, care cam toată ziua Stătea, tot la fel, da. Ei, poezia este altfel. Poezia este mai spontană, vine... Așa a fost la mine, nu știu, la alții. Cred că eu așa cred. Cam la toată lumea. Eu așa cred. Da. Vă mărturisesc acum așa, este prima dată când mărturisesc lucrul ăsta, că și eu scriu. Și tot la fel, nu v-am spus, nu v-am arătat, dar poate va veni un moment în care am să vă arăt. Într-adevăr, iese cumva, așa, se formează și iese. De aceea am spus despre poezie că este o necesitate. Cel puțin pentru mine este o necesitate de a exprima un sentiment din acel moment, sau un gând, sau o trăire, sau ceva. Îmi vine foarte ușor să o exprim în versuri. Dar pentru câți nu iese, îmi dau seama că am intrat în domeniul acesta, aproape fiecare. Românul s-a născut poezie. Exact asta vreau să vă spun. Da. Dar eu zic altfel. Românul, vechiul român, s-a născut compozitor. Da. Pentru că toată poezia era cântată. Da, da. Și cântecul era cel care răspândea poezia. Da? Și acum e tot la fel. Ce știm din Coșbuc? Numai la care sunt cântate. Da, da? Sau, da, Eminescu și... Da, la Eminescu și așa mai departe. Da? Însă, aproape fiecare om și în sinea lui unic, dar și eu am fost asta care m-am ascuns atâta vreme. Da? În primul rând, primii mele soții, dacă ziceam că scriu poezii, era dezastru. Deci, mă certa de nu mă vedeam. Bine. Păi cam asta ziceam că... Da, domnule profesor, am avut o seară agreabilă împreună cu dumneavoastră. Vă mulțumesc mult pentru toate gândurile pe care ni le-ați transmis și le-ați deschis în fața noastră. Am avut ocazia să cunoaștem puțin o picătură din imensa dumneavoastră personalitate. Ei. Modestia asta care vă caracterizează. Niciodată nimeni n-a putut spune nimic despre dumneavoastră. Trebuie să spui înainte ce o să spui ca să-ți pot da o cafea. Păi, se poate și după. Nu, după. Da. Deci, mă bucur foarte mult că am petrecut această seară alături de maestrul Constantin Râpă. Cred că și dumneavoastră ați auzit niște lucruri care s-ar putea să vă dea puțin de gândit de acum încolo și să știți că în Cluj, alături de noi, trăiește un astfel de om.